Hai mă, ține discursul, domnule. Ați fost în război. Domnul, ați fost la război. De ce sunt țigat la el? Vă dau foc? Giufă? Nie! Nie. Eu făcut o poză. Păi o poză. Hai, facem o poză. Hai, pă-mi o poză, hai spune. Poate-ți bag o Fă o bucată. poză. Faci. Vai de cap, că nu mai pot. Ce aveți cu capul? Nu, capul n-are nimic. Acolo ăla. Viitor când nu la balcon. Haș, tovarăși, așa-i, de la fai. Da, întreabă de masă la Abramian. Dar o trecut Abramian cu aici, la Lucșa. Nu? O mâncat Abramian cu aici, în Lucșa. Avram Iancu. Da. Niciodată nu a fost în celălalt. Niciodată! Avram Iancu. Niciodată nu a poposit în la Lucea. Niciodată Avram Iancu nu a poposit la Muzeu. Credeți? S-o lua pălărie de aici din Lucșa. Credeți? Da. S-o lua pălărie acolo. Avram Iancu. Niciodată nu a poposit la muzeu. Avram Iancu. Niciodată nu a fost la celălalt. La Piața Arabă, din dealul Benin. Avram Iancu Da. a avut un drum. Credeți? Eu-s prost. Avram Iancu a avut un drum. Bă, unde? Pe India. Nici eu Giufa. Iau, nici eu Giufa. O Giufa. Ciupa. Măi, și eu. Colaborăm. Nu mă podezi. Hai să colaborăm și una asta. Ha? Copii, hai. Deci dă o lipă din aia de 45. Ia, fii atent, uite-te la mine. Zi, bre. Asta, de unde ești? De departe. Eu din Kosovo. Din Kosovo? Am fost prin Herzegovina. Cum? Tata meu Taci, mă, că spune că e din a fost Kosovo. în război. Tata meu Păi și nu eu l-a am fost cu cunoscut. el. Tata meu a fost în război. În 71, domne, la graniță cu moldoveni acolo. Cu bulgarii ne-am bătut, așa e atunci. Pentru teritoriu, pentru... Dar fiind de Basarabia. Fii atent. Da? Ne tai și șmecher, Nu, așa? eu Basarabia pământ românesc. Eu sunt campania Basarabia pământ românesc. Nu, Un pic. Noi vrem să unim România cu Cât Moldova. costă să-mi fac, să-mi repar 2 praguri la un Opel Kadett din 88? Cam cât costă așa, să mi le facă ori mâncat de rugină? Discutăm de politică. Fă o poză. Ce? Am făcut o poză. Da, Adriana, mai dau țigara, Da, da, de boc ce zice? De boc. Boc ce face? E cu udre acolo, așa-i? De udre ce zici? Ce scrie acolo? E legitimația mea. Știi? El a fost comandat pe apă. Ce-ai cu posta? E la US Nu-s cu Army, poșta. acolo a fost. Omul s-a supraviețuit politician. Domnul, matale doreți să faci o mică donație pentru copiii bolnavi de leucemie? făcut. Când? Am făcut o venit și am dat. Cât ai dat? 5-6, păi. 10 lei. Le-ați dat? Da, corect? Sănătate, numai bine. Nu! Ce-ți lipea una, mă! Mai ciudat în perete, mână. Ați fost în Nichigeriu. Ați fost în Nichigeriu, a? Am dat 10 lei. Pentru... Doamne ajută! Duce mai încolo.
Du-te mai încolo. Sănătate, vrei? Hai să-ți fac o poză. Râd să-ți fac o poză. Du-te mai încolo. Vrei? Râd să fac o poză. Hai să-ți fac o poză. Am dat, este chitanță, o râzmărea, am dat de helei, este chitanță. Punct. La revedere.